Ok, first vowel, prima vocală, litera A, letter A, se pronunță după 4 tipuri de silabă. Primul tip de silabă este deschis, atunci când vocala se citește la fel ca și în alfabet. Exemplu, Kate, mate, plate, fate. Observați, vă rog frumos, cu ultima litera I nu se pronunță. A doilea tip de silabă, E, la fel ca și cuvântul mer din limba noastră. Se pronunță scurt. Cat, flat, map, red. Al treilea tip de silabă, după litera A, este plasată consoana A, care la fel nu se pronunță, dar îi se oferă sunetului o longevitate. Și noi avem cuvintele car, star, far. Și ultimul, al patrulea tip de silabă, după litera A se plasează două alte litere, R și I, astfel că sunetul se pronunță ea. Exemple, care, stare, there. Ascultăm, listen, repeat, pronunțăm, and register your words și înregistrați cuvintele dumneavoastră. Good luck!